Hey guys, astăzi o să ne jucăm FNAF și haideți să începem. Ne plictisitor. Pentru mine e un pic plictisitor FNAF-ul, dar pentru voi fac orice. Dacă vreți să ne jucăm chiar și FNAF Plus, care este mega greu. Și să nu uităm, sponsorii videoclipului de astăzi sunt cei de la Hopi. Aia care vă aduc mâncarea în burtă. Mâncarea aia pe care o luați de la Lidl, Carrefour, Kaufland. Aia sunt cei de la Hopi. Hai să începem cu serios noaptea. Hai să fiți făcători să auzi asta, nu-i așa? Acum ce s-a întâmplat? Nu știu. Deja nu mă pot opri din făcut asta. Glasul lui Freddy ne ajută la orice. Este doar 2 și încă niciun animatronic n-a venit. Azi o să facem video până murim. Hai să continuăm. Asta nu prea am vrut să postez eu episoade cu FNAF. Vi se pare prea plictisitor că știi ce se întâmplă. Când joci de 1000 de ori FNAF-ul, știi, trebuie să te uiți, să vezi unde sunt animatronicii, să vezi dacă sunt la locul lor, dacă sunt, trebuie să închizi ușa și dacă apare acea hologramă pe care scrie It's Me și apare de 1000 de ori fețele din FNAF, este Golden Freddy și trebuie să încerci să... Nu știu ce să faci, că la Golden Freddy n-ai cum să scapi de el, doar în FNAF 2, știu. Hai să continuăm. O să schimba planul. Nu mai este până când murim. O să fie până la noaptea a 3-a și dacă facem 200 de like-uri la episodul de astăzi, noi o să facem și partea a doua. Și să știți, eu știu cum să bag facecam-ul, dar nu-l bag. Este prin setările acestei recorderului meu și din asta chiar nu știu. Dar că am văzut-o pe Foxy. Nu este, doar pony. Oricum știați un secret. Voi, dacă cumva intrați la camera a doua și este Foxy acolo, ea doar de atunci începe să alerge, nu când deschizi camera. Nu atunci. Uitați că am terminat și noaptea. Asta este noaptea a doua.
surprins că s-ar putea întâmpla tragedia asta seară. Stați la orice oră. Dar e bine că eu o să mănânc spaghete. Vreți să vă zic de unde vine acest nume, premierul? Pentru că exista un premier după Revoluția, cei care sunt de 4 ani, 5 ani, 6 ani, sigur nu o să știți ce 7, 8 ani, sigur nu o să știți ce este această revoluție. Revoluția din 1989, când noi am scăpat din comunism, și în 1990 noi am început exista un premier care îl chema la fel ca pe tatăl meu și de la el vine acest lucru cu premierul de la canal. Mai ales că pe PS și și chiar pe toate consolele mele mă cheamă premierul și pe Nintendo Switch nu. La fel mă cheamă premierul. Nu, văd că nu mai vine nimeni. Voxy stă cu minte. E ora doar 3 dimineața, sper că nu vine niciun animatronic. Dacă vreți să facem o serie în care reacționăm la Live of Luxury, o facem doar cu condiția să vedem dacă vreți. Și haideți, cred că după seara asta o să se termine. Dați-mă că toți zic când se termină videourile, dar eu nu vreau videourile să fie nici prea lungi, nici prea scurte, să te poți uita chiar și dacă doamna învățătoare a venit. Asta am uitat mult. Ok, să te poți uita chiar și dacă tu ești în timpul orei și profa pleacă din clasă. Să fie scurte, dar și lungi. Să nu fie... Să te poți uita în orice moment. Și la o înmormântare, și la o căsătorie, și la orice eveniment. Chiar și din asta am scris, acest canal este făcut pentru toate jocurile. Cica este la ușă. Dar am trecut-o. Eu am fost premierul și pa! Ne revedem data viitoare.